salut astăzi din Târgu Jiu, județul Gorj, România, unde avem plăcerea să discutăm cu Sorin Bogdan, un pasionat columbofil și nu doar columbofil. Salutări! Zbor porumbei din anul 2008. Îmi plac cursele de maraton foarte mult. Acum, schimbarea de plan care s-a făcut după zborurile pe Ucraina, încercăm să construim o linie de porumbei pentru zborurile peste munte. Noi am urmărit, cel puțin eu am urmărit zborurile chinezilor și americanilor care zboară peste canioane și porumbeii sunt lansați de la peste 700-800. Noi am lansat de la peste 1000 de metri altitudine și chestia asta am făcut-o de 4 ori. Am avut 3000 fonduri de 400 de km și acest fond de 557 de km. Toate 4 au fost extrem de reușite, ceea ce înseamnă că este reală. O chestie extrem de importantă. Etapa de 557 a fost, mașina a ajuns destul de devreme pe locul de lansare, porumbeii au avut timp să doarmă și adăparea s-a făcut inclusiv în ziua lansării. Iar chestiile astea cred că și-au spus destul de tare bun. Cred că această concluzie este foarte utilă pentru noi toți columbofilii și pentru organizatorii de concursuri din toată lumea. Ideea asta de a alege un loc înalt, mai ales când porumbeii au de străbătut o zonă mai dificilă. Când discutăm doar de câmpie, nu avem problema asta, este clar. Pot să confirm același lucru, mi-am să aminte acum în timp ce vorbeam. În 2016 noi am încercat să găsim o rută spre Polonia. De exemplu, noi pe vest avem o problemă cu vânturile din câmpia Panoniei, care fac de regulă ordinea în clasament. Și am și zburat într-un an de zile, dar în 2016 ne-am dus cu puii până în Polonia, de la Oradea, vorbind tot așa de o zonă deluroasă, apoi treci munții în Polonia și am făcut un derby la 300 și ceva de kilometri. Am mers personal împreună cu niște colegi și am ales locurile de lansare. Și pentru acest derby ne-am dus în cel mai înalt punct din zona respectivă. Deși mulți colegi au fost foarte sceptici, porumbei au venit extraordinar de bine de acolo. În anii următori am mai încercat într-un an de zile și cu maturii, dar pe noi, de exemplu, costurile mari am considerat că nu merită, nefiind șosele bune, nefiind autostrăzi. Pe Ungaria, de bine de rău, avem autostrăzi și la o etapă de demifond de 350-400 ajungi în 5-6 ore. Este un avantaj și treaba asta. Dar să revenim, am vrut doar să transmit un sfat atât pentru colegii din România, cât și pentru cei din toată lumea care ne urmăresc despre ce poți face cu un concurs mai reușit sau mai puțin reușit. Noi în ăștia ultimii 3 ani, am încercat foarte multe chestii și avem colegi care la fel, nu contează atitudinea la care se lansează. Problema e că porumbelul normal se ridică, zboară, nu are problemă. Problema e că porumbelul încearcă să plece cât mai repede de pe locul de lansare, iar fiind lansat am avut, de exemplu, etapa de 400 km cu puii, este la 15 km de o etapă făcută cu maturii, lansată de la zero. Acolo s-au pierdut 95% din porumbei și aici nu am pierdut nici 10-15% din pui. Adică diferențele sunt foarte mari. Se orientează mult mai repede și pleacă mult mai repede de pe locul de lansare. În momentul în care tu îl lansezi între munți, poate să o apuce greșit, ne dându-și seama că au făcut greșeală, iar până când ei realizează, deja sunt pierduți. Sunt kilometri mulți, greu să recupereze. Cel puțin în plus se evită ceața. Ceața la nivelul solului, să știi că e foarte periculoasă. Problema asta am avut-o zburând spre vest. Deci noi ne loveam spre Caraș, primăvara, o barieră foarte mare de ceață și acolo aveam probleme cele mai mari. Adică pierdeam porumbei la distanță foarte mică. De asta am și luat decizia de a ne muta pe Grecia. Acum am zis, 4 etape cred că nu este o întâmplare. 4 etape de 400 km. Avem pui în județ cu rezultate foarte ok la crescătorii de la mine de la club de la Cărbunești. Ceea ce m-a făcut și pe mine să cred. La început am fost destul de sceptic. Am zis, lucrurile nu sunt ok. Dacă n-au mers la maturi direct peste munți, cu siguranță la pui o să ne facem praf.
Au fost un pic, plecarea a fost un pic mai grea, dar după ce am început să facem lansările de la înălțime, lucrurile s-au schimbat radical. Adică inclusiv pe mine m-a motivat și eu am mers până la 200 km, de la 200 km la 400 km cu pui și de la 400 la 557. Și am avut 11 pui. Adică foarte ok. Uitați, dragilor, că un interviu care se vroia despre porumbei, sisteme de zbor și suplimente s-a transformat și într-un sfat pentru organizarea reușită a concursurilor din zone dificile. Sorin, acum să revenim puțin la hrană, suplimente. Știu că ești unul dintre cei care utilizează anumite produse de la brandul nostru, de la brandul Chest. Dacă ai un produs, 2-3 care te impresionează, am fi interesat să ne povestești despre ele. Anul 2024 am mers într-o proporție de peste 80% numai pe produsele Chest Pharma. Eu cel puțin sunt foarte mulțumit de recuperarea porumbeilor la întoarcere cu produsele Aminoforte combinat cu Biotixul. Adică și partea de recuperare și flora intestinală își revine foarte rapid. La fel folosesc, programul l-am folosit cam ce apare pe revistă, pe programul Pe catalog, da. Doar ajustat puțin în funcție de numărul de zile care le avem la dispoziție. Am folosit foarte mult și folosesc Healthy Oil-ul cu Fly Power-ul în ultimele 2 zile pe mâncare și în apă Impactul, care la fel mi se pare un produs foarte, foarte bun. Foloseam înainte Wonder Pigeon-ul, după apariția Magicului nu prea există diferență atât de mare între cele două produse și e mult mai accesibil Magicul. Și atunci Magicul noi îl folosim nu numai în partea de competiții, îl folosim la absolut toți porumbeii, inclusiv matcă, pui. Se vede diferența foarte, foarte repede. În momentul în care începi să folosești Magic, cam într-o săptămână deja porumbeii încep să radieze, să fie mult mai activi. Ca și produse, la fel folosim sarea de baie în ziua îmbarcării, împreună cu Impactul în căldatul porumbeilor de dimineață, înainte de a îmbarca porumbeii. Preferăm chestia asta după sfatul tău și la fel, se vede foarte rapid, inclusiv forma porumbeilor. Cu cât ei merg mai repede să facă baie, cu atâta ne aranjăm și porumbei pentru echipă și sunt foarte ok. Am înțeles. Acum, pentru că totuși este vorba despre porumbei în acest interviu, o să te rog să ne prezinți cel mai bun porumbel al tău de anul acesta. Ea este femela care are locul 2 pe județ azi maraton, din 3 maratoane Yarling, porumbei tineri. Așa cum am zis, provine dintr-un mascul consanguin pe porumbei de chip. Iar la mamă este un campionul meu din 2011 la categoria fond și combinat cu o femelă de Jelema, o semisoră cu Rome și Silvi. Așa, este o femelă de talie medie spre mică și... Ce etape a concurat? Eu știu, dar să știe și cei care ne privesc. Eu am preferat anul ăsta să merg pe o variantă cărora nu le-a prea convenit, adică am mers să cobor mult spre zona Turciei, adică la Rezovo. După primul Rezovo am luat decizia ca o echipă de 37 de iarlingi să meargă la Atena, unde am avut 8 porumbei în prima sută pe lansare. La Atena 2 am avut o problemă legată de partea de îmbarcări, adică îmbarcarea a fost anunțată destul de târziu, adică am fost anunțat seara la ora 9 că dimineața îmbarcăm, când noi trebuia să îmbarcăm după 2 zile. În fine, am trecut cu bine și de această etapă, iar la etapa 3 am luat decizia de a merge cu 3 femele, care toate 3 aveau cele 2 etape de Atena clasate și din cele 3 ea cu încă o femelă au clasat
Așa, una dintre ele din păcate am pierdut-o, dar vedem anul acesta o să încercăm palmaresul cu ele. Trebuie să menționăm că aceste etape se joacă sub întreg arcul carpatic, de la Prahova. Da. Am Prahova, Ploiești, Argeș. Mizil, zona respectivă, toate județele de sub arcul carpatic până aici pe sud-vestul României, ca să zic așa. Și eu cred personal că aici se poate dezvolta o zonă de mare anvergură pe Așa Grecia. credem și noi. Este cel mai mare bazin columbofil al României. Sunt câteva mii de columbofili în această zonă și sunt convins că viitorul arată bine în ciuda războiului și a problemelor care au împietat, ca să zic așa, ruta veche de zbor. Dacă îmi dai voie să o țin și eu pe grecoaica asta. În 2025 lucrurile se anunță destul de bine. În primul rând că județul Gorj s-a unit și toți columbofilii din județul Gorj merg pe același plan de zbor. Pe lângă aceasta se anunță crescători, vreo 300 de crescători de la Dolj, Oltu, Vâlcea, Mehedințiu, pe lângă Argeș, Prahova, Dâmbovița. Adică cred că o să avem un an destul de bun. Foarte, foarte frumos porumbel. Foarte mic. Un porumbel, să știi, o chestie care... foarte importantă. Acest porumbel nu are niciun tratament. Deci, Asta anul e și mai competițional 2024, singurele tratamente făcute au fost Triconatura, care nu are nicio legătură cu antibioticele, și atât. Magic. Magic este un nu lipsește, antibacterian foarte bun. Folosim la întoarcere zeama de lămâie. Eu am o chestie care am făcut-o acum câțiva ani, încetasem să o mai fac și din cauza folosirii medicamentelor în exces am avut pierderi destul de mari nemotivate și am renunțat la antibiotice. La întoarcere, prima zi și a doua zi, pun cu pipeta 3-4 picături de lămâie direct în cioc și nu am avut niciun fel de problemă legată de tricomonoză sau probleme respiratorii. Foarte frumoasă și recunosc tipul de porumbel, pentru că e același tip de porumbel în linii mari care se pretează și în zona în care concurează. Porumbelul copiază mult porumbei de chip. Da, îmi place mult energia lui. E o femelă care nu stă în mână. Foarte frumoasă. Da, foarte mulți nu cred chestia asta cu... Avem o problemă foarte mare. Cum a venit iarna, tratament de salmo, tratament de tricomonoză, este o minciună fenomenal de mare. Nu, trebuie să înțelegem că trebuie să ne construim porumbei naturali. După vizita mea în Belgia la Etienne Merlin și la Battenburg, mi-am schimbat radical gândirea despre chestiile astea, pentru că am avut o discuție cu Etienne Merlin și l-am întrebat ce tratamente face. Mi-a zis că nu se fac tratamente, porumbeii sunt verificați de veterinar și doar dacă este nevoie se fac tratamente. Și am zis, bun, pe iarnă nu se face tratament? Nu se face niciun tratament. După care m-a întrebat el pe mine că și am povestit ce făceam noi. Și m-a întrebat, dar porumbeii ăia mai trăiesc? Adică exagerăm din dorința de a, așa credem noi, că le facem bine, le facem foarte mult rău. Porumbeii trebuie lăsați natural, trebuie să folosim suplimente care să întărească sistemul imunitar. Să zic că pe mine mă avantajează puțin faptul că eu de 27 de ani practic fitness-ul și culturismul. Partea de recuperare m-a ajutat foarte mult pentru că suntem aproape identici la a recupera o masă musculară, nu contează că ești om sau că ești porumbel. Iar chestiile astea, acum aducându-le doar pe produse, așa cum am vorbit, Wonder Pigeon, după care am trecut la Magic, și produse de întărire a sistemului imunitar, asta este tiparul de porumbel și noi creștem undeva și avem în permanență 500-600 de păsări în crescătorie. Oricând, și toată lumea care a fost la mine, nu le venea să creadă, păi, dar nu există un porumbel să stea și el un pic. Nu există așa ceva, pentru că suntem extrem de atenți. Știi că am avut discuția asta în care foarte mulți merg pe varianta, știi, nu ai cum să ai o atenție atât de mare. Dacă acord, îți asumi, vrei o cantitate mai mare de porumbei, trebuie să stai mai mult în crescătorie. Și atunci lucrurile, dar cred că numărul de porumbei, fiecare trebuie să meargă pe varianta în care poate să aibă grijă, din toate punctele de vedere. Nu pot să țin mai mulți porumbei decât pot să hrănesc bine,
nu poți să țin porumbei mai mult decât poți să-i suplimentezi într-un mod ok și mai ales, așa cum discutam și ieri la seminar, legat de partea de crescătorie. Dacă crescătoria nu este ceea ce trebuie, poți să aduci orice tip de porumbe. Nu are nicio valoare. Subscriu. Dragilor, acesta a fost interviul cu Sorin. Aceasta este o frumoasă femelă cu 3 Atena, locul 2 pe județul Gorj. Confirm că este o splendoare. Felicitări pentru rezultat și succes mai departe. Mulțumesc, pe Bulgaria, Grecia și într-o concurență atât de acerbă. Așteptăm în comentarii opiniile voastre despre Sorin, despre porumbei, despre cele prezentate și de aici din Târgu Jiu, din România. Vă salutăm pe toți cu drag. O zi frumoasă vă doresc.